Salutare, dragi prieteni! Din păcate, Rusia joacă, așa cum știa cel mai bine, joacă murdar, atât în schimbul de prizonieri, o să vedeți astăzi de ce și cum au folosit rușii schimbul de prizonieri pentru a-i păcăli pe ucraineni, și, bineînțeles, joacă murdar și în ceea ce privește memorandumul pentru un acord de pace pe care îl tot amână, lucruri care sunt caracteristice Rusiei. De-a lungul istoriei, Rusia s-a comportat în acest fel, a încercat să înșele, a încercat să păcălească, s-a folosit de toate tertipurile diplomației pentru a obține cele mai bune rezultate, bineînțeles în detrimentul adversarilor. Și ca să nu vă mai țin așa curioși, trecem la cele mai importante subiecte ale analizei noastre de astăzi, a războiului din Ucraina. Marea Britanie a pregătit un document de 130 de pagini care vorbește despre un pericol imediat și urgent din partea Rusiei. Rusia a trimis prizonieri ucraineni pe care trebuia să-i deporteze pentru schimb. Vedem despre ce este vorba în materialul de astăzi, foarte, foarte interesant. Cel mai inadecvat subiect din lume, spune Zelensky, care a reproșat din nou Federației Ruse absența unui memorandum. La final discutăm despre hărți și avem o știre nouă, o știre foarte, foarte interesantă. Ucraina a reușit să atace o bază a unității de elită rusești aflată în apropierea Vladivostokului, la aproape 7000 de kilometri distanță, adică 7 fusuri orare. Vedem ce s-a întâmplat acolo și cine a provocat aceste daune armatei rusești. Marea Britanie a pregătit un document de 130 de pagini care vorbește despre un pericol imediat și urgent din partea Rusiei. Marea Britanie se confruntă cu o nouă era a amenințărilor în care dronele, inteligența artificială și alte tehnologii schimbă natura războiului mai fundamental ca niciodată. Sursa informației e raportul strategic privind apărarea realizat de către guvernul britanic, care va fi publicat luni, foarte interesant, vom vedea despre ce e vorba, potrivit The Guardian și Adevărului European. Documentul de 130 de pagini, redactat de 3 dintre consilierii prim-ministrului Keir Starmer, va avertiza asupra pericolului imediat și urgent, adică iminent, reprezentat de Rusia, și se așteaptă să se inspire în mare măsură din lecțiile învățate din războiul cu Ucraina. Dar se va concentra și asupra Chinei, care va fi descrisă ca un provocator sofisticat și persistent, nu ca un inamic, care uneori este dispus să coopereze cu Moscova, și asupra doi perturbatori regionali mai mici, Iranul și Coreea de Nord. Raportul prezintă imaginea celei mai mari amenințări militare și de securitate de la sfârșitul războiului rece, deși nu sugerează că intensitatea activităților cibernetice și de sabotaj ale Moscovei înseamnă că Marea Britanie se îndreaptă deja spre un război cu Rusia. Analiza pregătită de un grup condus de fostul secretar general al NATO, George Robertson, nu se așteaptă să includă noi angajamente de cheltuieli pentru apărare. În schimb, el va reafirma în februarie angajamentul lui Starmer de a majora bugetul apărării la 2,5% din PIB până în 2027 și 3% în următorul Parlament. Însă este probabil ca revizuirea să fie folosită pentru a justifica o creștere semnificativă a cheltuielilor pentru apărare pe termen mediu, care se așteaptă să fie convenită la un summit NATO la sfârșitul lunii iunie și care ar putea valora peste 50 de miliarde de lire sterline în termeni reali. Se așteaptă ca revizuirea să abordeze și dimensiunea armatei britanice pe fondul unor rapoarte conform cărora Ministerul Apărării și Trezoreria se ceartă cu privire la includerea sau nu a unui angajament de creștere a numărului planificat de 73.000 de soldați. Cifrele publicate săptămâna aceasta arată că dimensiunea armatei a scăzut la cel mai
scăzut nivel de la Napoleon, de pe vremea lui Napoleon încoace, și chiar mai devreme, la 1 aprilie, numărul soldaților aflați în instruirea militară continuă era de 70.860, în scădere cu 2,3% față de anul precedent. Deci dacă vorbim despre UK, despre Marea Britanie, un număr de 70.800, deci nici 71.000 de militari, mi se pare un număr foarte mic, pentru că, din câte știu, armata României este undeva la 75-80 de mii de militari, o țară cu o populație de 3 ori mai, sau chiar 4 ori mai mică decât cea a Marii Britanii. Deci armata Marii Britanii ar trebui să fie undeva la 250-300 de mii de oameni. Și ni se mai spune că angajamentul de a mări numărul de militari ai armatei cu 5.000, dacă recrutarea are succes, ar costa aproximativ 2,5 miliarde de lire sterline pe an în salarii suplimentare, locuințe, uniforme și alte resurse, dar dacă va avea succes, va ajuta armata să își îndeplinească angajamentele care probabil se vor intensifica în următorii ani. Se pare că armata britanică cheltuiește peste 1 miliard de lire sterline pe inteligență artificială și pe o echipă de hackeri. Suma asta de 2,5 miliarde de lire sterline mi se pare o sumă foarte mare pentru doar 5.000 de militari. Asta înseamnă pe an, înseamnă că jumătate de milion de lire sterline, 500.000 de lire sterline se folosesc pentru fiecare soldat, nu doar cu salarii, bineînțeles, ci și în echipamente, și asta înseamnă o calitate foarte mare. Sunt curios dacă România va reuși de asemenea să își mărească armata, pentru că în ultimul timp știm că au tot plecat oameni din armata română de frică războiului din Ucraina sau din considerente financiare. Rusia a trimis prizonieri ucraineni pe care trebuia să-i deporteze pentru schimb. Adică, iată ce avem în această imagine, probabil pentru tâlhării sau alte lucruri care au fost arestați, au fost trimiși la schimb, nu-i așa, șmecherii de la Kremlin, inventează tot felul de tertipuri. Ia să vedem despre ce e vorba. Peste jumătate dintre civilii care s-au întors în Ucraina în timpul schimbului 1000 la 1000 de prizonieri în perioada 23-25 mai au fost condamnați pentru infracțiuni care nu aveau legătură cu războiul, adică jafuri, tâlhării, cine știe, violuri. Asta fac rușii, oameni buni. În perioada 23-25 mai, Rusia a făcut astfel de schimb de prizonieri într-un format de 1000 la 1000. Fiecare parte a predat câte 880 de militari și 120 de civili. Potrivit organizației Protecția Prizonierilor din Ucraina, mai mult de jumătate dintre civilii care s-au întors în Ucraina au fost condamnați pentru infracțiuni care nu aveau legătură cu războiul. Cel puțin 15 dintre ei sunt prizonieri care și-au ispășit pedepsele în colonii din zonele ocupate ale regiunilor Herson și Nikolaiv. Alți aproximativ 50 sunt cetățeni ucraineni care au locuit în Rusia și au fost condamnați în ani diferiți. După ce și-au ispășit pedepsele, autoritățile ruse trebuiau să-i returneze, să-i deporteze în patria lor, dar în schimb au fost ținuți captivi pe termen nelimitat în centre pentru străini care locuiesc ilegal în Rusia. În acest schimb, rușii i-au implicat pe neașteptate atât pentru autoritățile ucrainene, cât și pentru prizonierii înșiși, notează sus pârnă, cei care au realizat acest material. Participanții la schimb au povestit cum rușii le-au oferit participarea la război în schimbul în schimbul repatrierii și cum au ajuns acasă fără documente, bani sau o înțelegere clară a ceea ce trebuie să facă în continuare. Și vedeți aici întregul articol foarte interesant, pentru că e o poveste și o învățătură de minte. Nu poți face înțelegeri în care să ai încredere cu rușii, din păcate. Cel mai inadecvat subiect din lume, spune Zelenski, reproșând din nou Federației Ruse absența unui memorandum. Președintele Zelenski și-a exprimat încă o dată nemulțumirea față de faptul că Rusia nu a furnizat încă așa numitul memorandum privind încetarea focului, care ar trebui să facă obiectul următoarei runde de negocieri de pace din Turcia. În discursul său de seară, în discursul video, Zelenski pe Facebook spune: nici noi, nici Ucraina, nici Turcia, ca țară gazdă, nu avem nicio informație
despre așa numitul memorandum rusesc. Din anumite motive, rușii ascund acest document, o poziție absolut ciudată, nicio înțelegere a formatului. Se pare că cei de la Moscova și-au pierdut complet obiceiul diplomației, fac în mod constant ceva pentru a demonstra că sunt cea mai inadecvată persoană din lume, adică cei mai nefrecventabili din lume. Dar tocmai asta convinge pe toată lumea că este nevoie de o nouă presiune asupra Rusiei. Președintele a mai spus că are programat o conversație cu președintele Recep Tayyip Erdogan vineri seara. Da, vedem aici despre ce ceea ce v-am povestit, ceea ce v-am relatat acum. Și trecem la ziua 1193 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1250 de soldați, 2 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 54 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Vedem lista pierderilor rusești în întregime în această imagine. Așa. Și iată o știre foarte, foarte interesantă. Ucraina atacă o bază a unității de elită rusești aflată la aproape 7000 de kilometri distanță în Vladivostok, susțin sursele. Să vedem care sunt sursele. GURU este Serviciul Militar de Informații Ucrainene. Agenția de Informații Militare a Ucrainei GUR s-a aflat în spatele exploziilor din apropierea golfului de Santnaia din orașul Vladivostok pe 30 mai, care ar fi provocat pagube personale și echipamente militare, a declarat o sursă din cadrul GUR pentru Kyiv Independent. Dacă se confirmă, operațiunea de la Vladivostok ar fi cea mai îndepărtată incursiune a Ucrainei pe teritoriul rus, la aproximativ 6800 de kilometri de granița cu Ucraina. Potrivit sursei, 2 explozii au avut loc în primele ore ale dimineții la un loc unde era staționat batalionul 47 de asalt aerian, separat al Rusiei, din cadrul brigăzii 155 de marină a gărzii separate. Brigada 155 marină rusească a fost implicată activ în invazia la scară largă a Ucrainei, inclusiv în bătăliile de la Mariupol și Vuledar din regiunea Donetsk, precum și în operațiunile din regiunea Kursk din Rusia. Presa locală a relatat 2 bobuituri puternice, urmate de închideri temporare de drumuri și vehicule de urgență observate în zonă, dar nu a menționat nimic despre o bază militară. Comisia antiteroristă de la Primorski Krai a Rusiei a atribuit exploziile aprinderii buteliilor de propan-butan din interiorul unui vehicul. Oficial nu au fost raportate victime. Una dintre explozii s-ar fi produs în apropierea unui punct de control, în timp ce cealaltă a lovit locația personalului și a comenzii unității. Forța umană, echipamentul militar și echipamentele speciale au fost atinse, a susținut sursa. Și vedem că golful de Santnaia este situat în Vladivostok, în extremul orient al Rusiei, la aproximativ 185 de kilometri de granița dintre Rusia și Coreea de Nord. Probabil că vom avea informații cu această operațiune militară specială a Ucrainei în cel mai curând mod posibil și vom afla probabil prin satelit și de pierderile rusești de acolo. Acum trecem la hărțile analiștilor Deep State și în sud, așa cum se observă, nu au existat modificări ale fronturilor, dar o să vă arăt. Sunt 2 locuri în care rușii au reușit să își continuă ofensiva și chiar au ocupat 2 localități. Vedem aici este Troitske, care a fost pătruns localitatea Troitske de către armata rusească, din păcate. Rușii reușind să ocupe, zic eu, această imagine undeva la 2-3 km pătrați. Și mai vorbim de un avans rusesc în această zonă, la Romanivka, unde de asemenea rușii au reușit să pătrundă în Romanivka. E vorba despre o localitate foarte mică, undeva la jumătate de kilometru pătrat.
Și mai am văzut un loc în care rușii au făcut un avans. Iată, avem aici ce vă spuneam, apare zona Nove, au trecut de Nove și Lyubove este localitatea pe care rușii au reușit să o ocupe. Vorbim despre, de asemenea, un 2-3 km pătrați de teritoriu cucerit de către ruși. M-am uitat și în zona nordică. În zona Vovceanskului n-au existat modificări ale fronturilor și vestea bună este că avansul rusesc din zona Sumă s-a oprit în ultimele 24 de ore, pentru că din data de 27, 28, 27, 28, când rușii au reușit să ocupe aceste 3 localități despre care vă vorbeam ieri, pe data de 29, așa cum se poate vedea în această imagine, din 28 spre 29 nu au existat avansuri rusești decât cele din 26 spre 27. Bine, a fost o săptămână în care, dacă luăm din data de 23, rușii au tot pătruns în această zonă și iată, au culminat toată treaba cu acest avans destul de mare, undeva la 50 de kilometri pătrați capturați în total de către ruși. 50 de kilometri pătrați. Vorbim despre, de asemenea, faptul că ucrainenii încă reușesc să reziste în zona Kurskului, aici unde probabil vorbim despre o suprafață mai mică de 15 km pătrați din teritoriul rusesc, care încă se află în posesia Ucrainei. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 30 mai, în analiza, în viziunea analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Oficialii ruși continuă să semnaleze poziția intransigentă a Kremlinului înaintea discuțiilor propuse de la Istanbul de pe 2 iunie, sugerând că este foarte puțin probabil ca viitoarea întâlnire de la Istanbul să producă rezultate substanțiale în sprijinul unei păci durabile în Ucraina. Oficialii ruși primesc concesii majore din partea Statelor Unite ale Americii și continuă să facă noi cerințe Ucrainei și Occidentului. Deci lucrurile care s-au întâmplat, toate concesiile de la începutul mandatului lui Donald Krasnov Trump, au efect astăzi în negocieri. Lucruri pe care le-am tot avertizat și care, din păcate, cei din Statele Unite ale Americii nu au reușit să le gestioneze, lucruri dăunătoare pentru Ucraina, cât și pentru Europa de Est, lucruri de care Donald Krasnov Trump ar trebui să răspundă. Pentru că, din cauza lui și administrației lui, rușilor li s-au tot oferit tot felul de concesii și iată, astăzi ei joacă cartea asta a celor supărați, de parcă ei au fost atacați de către Ucraina, nu invers. Rusia a atacat mizerabil și continuă un război de mai bine de 3 ani și 3 luni împotriva Ucrainei. Da, vom vedea ce se va întâmpla, pentru că, din păcate, eu nu cred că Rusia va oferi nici cea mai mică concesie Ucrainei, atât timp cât ei, așa cum am văzut, se află într-un relativ avans, nu foarte mare, dar un avans constant, chiar dacă cu pierderi mari, pentru că pe ruși pierderile mari nu îi interesează în acest moment, pentru că au destulă carne de tun disponibilă să moară, nu-i așa, pentru mărirea și gloria Imperiului Rus, al răului. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 30 mai, Sumi, direcția Sumă, cu avansurile de care vă vorbeam în ultima săptămână, Kupiansk, Lugansk, Konstantinivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!